Care lanț fă? La guros. Lanțul de aur în wc-ul! Cum îl... Bă, de ce mă las la mișto dacă era lanțul meu? După o să mă dau să nu cad în... Hei! Doamne! Mi-a căzut lanțul albe în wc-ul. Cum îl scoatem? Cum îl scoatem, frate? Eu port pișat la gât. Ce-ai făcut? S-a dus lanțul. Ce mai porți, frate? Oricum mai puteai să-l porți din wc, nu? Ce da seare de...